Bună, prietenoșii mei! Eu sunt Manglefox și suntem în Minecraft. Lumea asta se va numi Holo. Nimica. Uite o floare. O florișică. Spargem copaci. Spargem copaci. Crăpăm copaci. Crăp copașii. Idi. Turu, turu. Turu, turu. Bună, porc! Uite la floarea mea. Nu! Vei muri. Familia. Da, porc, ai murit ce ești. Vino încoa. Mi cau. Mori! Mori! Porc! Cărniță! Tu! Da! Încă puțin. Nu! Două din mâncare. Oi, să-i. Cât mă doare să omor animalele din joc. Lână. Sunt puternic. Sunt cineva în lume. Cu flălițic. Yay! Poți să sar? Oh! Scufundăm. Ne scufundăm. Turu. Ne scufundăm. Turu. Nisip. Trecem de la temele. Dacă asta ar fi o mini-insulă părăsită, ar fi frumos. Foarte frumos. De planul meu intră așa frumos. Dar dacă va trebui să cântăm copaci. Trebuie mai cântăm lemn. Tăind copaci. Bla. Perfect. Asta se ia puțin. La. Și am o insulă privată și nu eu dau nimeni. Ce bine. Avem copaci.
pirații fac de toate așa. Insula Venezia. Bomba! Ok, opa. Să mai cădem niște papaci. Adică nu știu, pare că... Azi bine. Urăsc când se face seara. Mai ales când nu avem... Vedeți ce văd și eu în stânga mea? Stați. Acolo. Călămale. Ce bune. Nu cred că să fie vreun zombie sau de asta. Ia uitați, avem până și cărbune. Foa, vă dați seama. Gata, mână. Wow. Let's go. Așa. Moahaha. Moaha. Moahaha. Moahaha. Ok. Ah. Uitați. Să putem vedea și să nu fim chiar. Las că nu mărim. Ei, ieși. Călbune! Avem și minereuri, doamne. Câte am borțe. Foa. Boieră. Să mă numesc ordine. La. Să mai ieșim. Așa. E cățărăm. Facem vreo câteva întorțe. Le punem pe aici. De unul pe aici. Nu aici. Aici. Una pe aici. Alta pe aici. Și noi o să mergem aici. Că seară și nu mai fă bună. Seară! Fugiți să vă salvați! Deja mă piși pe mine, e frică. Gata. Relaxează-te. Relaxează-te. Putem trece peste asta. Insula ta e privată.
Aoleu, ce frică să mor eu. Gata, gata. Sari! Ah! S-ar futura sabati! Ok, ok, ok. Facem aici. În caz că murim cum se numește asta, de frică. Da, pune-te! Așa, așa, aici, așa. Așa mor. E însula mea prim... Mami! Nu primim cu Colindu. Dați-l. Nu primim cu Colindu. Hai, o sabie. Nu primim cu Colindu. Deci așa de greu, oameni buni. Așa de greu. Ok. Am o sabie mare de lemn care mi-a făcut-o tata și sunt gata să folosesc, bre. Ne. Ne. Stai acolo. Stai acolo. Scuze, prieten. Frică de frică. Oh! Oh, ce bine. Să mă ce bine. Cred că fac o mini-pauză până să faceți zi. Poți face. Poți face, Denisa. De la tine. Fați descărcarea. Poți să faci. Nu. O vom lăsa pe aici. Am să fac insula cât de bine. Așa că, pare.